Așteaptă. Bravo, fata. Bravo, iubita. Așteaptă. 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 Bravo, iubita. Veni aici. Vină mai aproape. Șez. Julie, vine aici. Șez. Șez frumos. Bravo, fata. Frumos. Bravo. Șez frumos. Bravo, mami. Bravo, puiu. Imediat îți mai dau, că le-am terminat. Hai. Face fata și piruetă? Bravo. Piruetă? Ia. Cum face fata piruetă? Piruetă? Hai, piruetă? Bravo. Încă o dată. Încă o dată. Bravo, fata. Șez. Șez frumos. Așa. Așa, stai în fundulețul al tău. Hai, șezi frumos? Frumos? Uite ce-ți dă mami. Bravo. Șezi frumos? Așa, fata. Învățăm să stăm frumos. Bravo, iubita. Ia să și vorbim ceva. Zi o vorbă. Zi. Bravo. Șezi. Șezi. Julie? Patru? Bravo, mă! Mai zi odată câte picioare ai? 4, fata! N-am mai făcut de mult. 5? Așa, iubita! Bravo! Șezi? Șezi frumos? Nu, nu, șezi frumos! Hai, hai! Așa, iubita! Bravo! Bravo, fata! Gata, că mi-ai mâncat toate recompensele. Am și filmat, da, fetiță? Pe tine te-am filmat, pe tine. Pe tine te-am filmat.